Bună, sunt Andreea, iar lângă mine este Adi Șerban, unul dintre atacanții echipei GreenWestResidential.ro. Bună, Adi! Bună, bună! Un meci frumos în această seară, se pare că ați condus la pauză cu 3-2 și s-a terminat cu un scor egal. Da, într-adevăr, a fost un meci foarte greu din cauza căldurii. Băieții au venit de la muncă, n-am fost echipa completă și s-a simțit lucrul ăsta. Una peste alta, e bușul egal. Cum ți s-au părut adversarii tăi, având în vedere că s-a terminat un scor egal? Au fost puțin mai slabi, au fost egal cu voi, într-adevăr, cum spune scorul? A fost ok. A fost foarte cald afară, cred că și s-a văzut și la ei și la noi, că luam goluri foarte repede și scorul, 10 goluri, vă dați seama. E meci de fotbal, nu suntem nici la rugby, nici la tenis, dar a fost un antrenament bun, că doar de-aia venim mai să ne simțim bine. Să ne distrăm, să ne relaxăm. Asta e viața, e bun și un egal până la urmă. Cum ai descrie meciul? Într-un singur cuvânt. Cum l-aș descrie într-un singur cuvânt? Hard. Greu, nu? Da, foarte greu și din cauza condițiilor meteorologice și terenul a fost un pic mai greu. Da, dar având în vedere că nu ați avut rezerve, poate să fie și ăsta un impediment, poate. Păi cu siguranță a fost un impediment, pentru că la 40 de grade fără rezerve e foarte greu și nu mai suntem jucători profesioniști, nu facem antrenamente zi de zi, toată lumea muncește și aici vin să ne relaxăm. Da, sigur a fost mai și asta un impediment. Totuși, să nu exagerăm, nu sunt 40 de grade afară, dacă erau nu mai putea să jucați. 40 de grade poate temperatura resimțită de corpul vostru. Nu sunt 40 de grade, dar 35 sunt sigur, 33. Dar când o să fie 40, ce o să faceți? Ne luăm un aer condiționat în spate. Am înțeles, bine, Adi, mulțumesc și succes mai departe în grupa voastră. Mulțumim și intrați pe echipa GreenResidential.ro să ne vedeți toată echipa completă. Ok, să spui asta la cameră, nu mi. Intrați pe echipa GreenResidential.ro să vedeți mai multe detalii. Multe detalii. La revedere. Mulțumesc, la revedere, pa, pa. Acesta a fost interviul cu Adi Șervan de la echipa GreenWestResidential.ro. Vă mulțumesc și vă invit să dați like paginii oficiale Liga Prieteniei. O seară frumoasă!